Salut și bine v-am regăsit la un nou vlog. De data asta cu un Renault Clio 1.6 benzină plus un motor electric. Să vă spun sincer, nu știu exact câți kW are, câți cai are. Dar ce e interesant la el că are camere 360, încălzire în scaunele din față, climatronic, volan încălzit. Da, multe opțiuni. Senzor față-spate. Pentru oraș e chiar super șmecher. Și chiar se vede decent. Uite, nu pot să selectez ca la Duster fiecare parte, văd. Și este și confortabil. Zăpăcește de cap, că văd că se durează destul de mult. Că vrea să se bage. Și chiar merge super bine. Frânele stă cam prost. Părerea mea. Are clasica cartelă. Ce tare, are și restul de lumină. Probabil dacă nu mai găsești prin parcare. Ce e nasol când are USB-uri de-astea normale, deși mașina e 2026. Asta atipic Renault Dacia. De schimbat muzica, dat mai tare, mai încet. Sursa, ce tare aici, cred că poți să schimbi radio, Bluetooth și ce mai are mașina. Nu știu ce se aude prin spate pe acolo. Are și o oglinzi rabatabile electric. 4 geamuri electrice. Aici are piele. Bine, piele. Ce-o fi aici? Imitație de asta, nu știu. Am schimbat aici plastic tare. Pe bord e un plastic puțin mai moale și aici este material. La fel, tipic Renault Dacia. Cream că are loc să iasă, dar au blocat ăștia o bandă. Jandarmeria.
poți să mergi și pe electric. Și ce e tare că se încarcă singur, nu este plug-in. Este mild hybrid. Sper că nu l-am încurcat eu. Deci asta are doar 2 trepte de încălzire. Dar oricum e bine rău. Pe scaune văd că are niște piele așa, nu știu, plus textil. Și în spate e destul de ok. Și într-adevăr portbagajul puțin cam mic. Văd că are și o cotieră mică aici, dar destul de adâncă. Se dă față-spate. Ia să vedem ce mai arată pe bord. Limita de viteză. Da, sincer, chiar interesant. Are și auto hold. Nu știu dacă știți Peugeot pe care l-am filmat acum ceva timp, nu avea auto hold. În schimb Clio are. Este motorul de 1.6, cred că este ca cel de pe Duster. 1.6 hibrid. Să-mi spuneți voi dacă știți mai bine. Dar nu știu ce e prin spate pe acolo de toți drangăne. Nu este bateria suficient de încărcată și nu mă lasă să merg pe modul electric. Deci dacă o bag în parking, se activează singură frâna de mână. Nu mai stă în autohold acum. Basta. În fine, hai că am vorbit destul despre mașină. Să vedem ce se mai întâmplă prin trafic. Am filmat și un BMW serie 8, dar încă nu știu dacă să public și videoclipul ăla, că nu e cine știe ce. Deci banda asta, din câte știu, este de înainte sau la stânga și banda este doar de dreapta. Ia să vedem dacă se pune cineva pe ea și merge drept. Și cum v-am spus, nu se putea.
altcumva. Cam zdrâncăne ceva totuși pe aici. Probabil din cauza vibrațiilor motorului. L-am trezit pe nenea că dormea. M-a băgat pe aici să ocolesc semaforul ăla, dar parcă e mai nasol. Stai să ocolești pentru ce să uită nenea asta la mine. Să lăsăm pietonii. N-au nicio treabă oamenii. Ei merg liniștiți. Ramore Fresh Food. S-a închis locația asta sau ce s-a întâmplat aici?
Uite și moduri de condus. Oh. Mamă! Ce răspuns are acum accelerația? Chiar face diferență. Surprinzător. Doar că nu se mai oprește. Eco. Ce s-a încărcat bateria când a mers pe electric, pe sport. Ia stai că parcă trebuie să iau pe aici, da. Lumini ambientale. Dar unde sunt, că nu le văd? Unde sunt, că nu le văd? Bine, e și foarte multă lumină acum. Aici, probabil. Nu știu.